Hei, salutator și bine v-am regăsit la un nou videoclip de Brawl Stars. Știu că nu mai postat de când am făcut 10.000 de trofee. Știu că mai schimbă ceva pe la mine. După cum puteți vedea, mi-a picat Bibi astăzi. Da, mi-a picat și Piper. Bine, nu astăzi sau cu câteva zile. După ce am făcut 10.000, cred că la 10.100 de trofee mi-a picat Piper. Asta mi-a picat Bibi din 15 boxuri. Eu m-am gândit prima oară să strâng vreo 30 sau 50 să fac videoclip, dar m-am gândit, să strâng 15 și după aia gata și le deschid și mi-a picat Bibi. Bă, dacă genul ăsta nu mi-a picat absolut niciun gadget. Bă, nu știu, așa ghinios am să nu pice niciun gadget din 15 boxuri, numai Bibi. Bine, mă bucur că mi-a picat, pentru că efectiv mai trebuie 5 brawleri. Mai trebuie o epică, adică Frank, Jean, Max, deci o epică, 2 și 2 legendare. Ceea ce este bine, că abia aștept toată să am toți brawlerii. Și da, mai am puțin să fac pe sport nouă. Din boxurile am strâns ceva bani, mai ales că am făcut și 10.500 de trofee, am luat 500 de coins. Dar ceea ce nu-mi place mie, nu știu, efectiv, când se gata sesiunea, îți scad trofeele. Adică efectiv îți iau câteva trofee, ca și când ai scade vreo 500 de trofee, cam așa. Sau mai mulți, de-aia nu-mi place deloc. Haideți acum să dăm un match și să apăsați pe butonul de like. N-am internet. Am crezut că am internet. Apăsați pe butonul de like. Hai să strângem la acest videoclip 3 like-uri. Bă, acum încep să vină de abunda, dar la rang 1 să vedeți că știți că sunt boți. Dacă e un brawler nou și are rang mic, sunt boți. De vezi, mă, că ăsta e bun. Deci dacă v-am zis eu că e bun, da. Pirar. Play game. Nu se poate. Eu v-am tot spus să scrieți în comentarii, că am 7 abonați, scrieți-mi în comentarii ce să mai facem videoclipuri, nu de Brawl Stars, de GTA, să zicem videoclipuri de GTA, să-mi scrieți ce să mai facem, challenge-uri ceva, sau vloguri ceva, că n-am nicio idee, mai ales să stau în casă ce să fac. Că o să, dacă îmi dați idei de vloguri în casă, eu sigur o să le fac. Nu, ce? Bă, nu cred. A început meciul cam nașpa. Bă, n-am internet. Hai că luăm pe altcineva. Nu știu pe cine să luăm. Să vedem. Să iau pe Tara. Vă vedeți că am 14 brawler pe care trebuie să dau upgrade, dar eu nu vreau că să dau upgrade pe nimeni. Eu vreau să strâng mulți bani până o să fac vreo 5.000 de... Bă! 5.000 de coins. De-aia vreau să strâng mulți bani. Că eu vreau să-i păstrez. Bun. Mă duc mai bine. Acum încep să vină de aia buni. Stai că oricum la Tara vin de aia bun, că am... Nu, ce prost poți să fii. Deci, bă, cât noroc să am. Pare rău că am făcut așa, dar m-a speriat. Bă, vin toate părțile, toată lumea. Bă, lasă-mă în pace. Efectiv, lasă-mă în pace. Am dat ultima atac super nașpa. Bă, ăștia fac timp toți, ești prost. Du-te, mă, de aici. Bă, fraților, ce-i asta? Cum să facă toți timp? Aoleu, cât ghinion am. Nu știu, am un ghinion în videoclipul ăsta. Aoleu. 11 5 se bă, că le iau pe el primul.
Acum încep și eu să mă mai joc cu brawlere de rang 20, că normal nu mă mai jucam. Deci vreau și eu să-mi pice o legendară. Să am 3 legendare bune. E bine, nu Sandy, Crow îmi doresc eu să-mi pice. Poate mai bine ne mai jucăm și cu altcineva dacă e pe videoclip să ne jucăm Brawl Stars. Oricum nu pot să mă duc la cineva să mă joc, dar zic să-l sun pe telefon și ne jucăm pe videoclip. Adică deja am 4 energii. Știu că se numesc Power Cubes, dar mai ușor să zic energii. Bă, dar mi-e frică rău. Firar, mă, l-am ratat pe nebun. Aolo, bă, dar mă blochez. Bă, dar aoleu. Nu știu, dar trebuie să fug. Trebuie să fac ceva să fug. Bă, dar cum să fie așa buni ăștia, mă? Bă, dar mi-a pus ultima dată fix acolo, deci n-am cum să mai trec. Poate dacă trec prin altă parte. Sau poate ne jucăm o dată hide and seek pe videoclip. Că ar fi destul de interesant. What the fuck? Fuck! Băi! Ce e asta? Măcar locul 4 să iau. Nu. Am măcar locul 4. Nici nu știu de ce stau aici. Bă, dar o să mor, mi-e frică să mă duc acolo. Nu știu, eu chiar. Aoleu. Să nu fie. Dar mi-e frică, bă. Să mor, dar mi-e frică rău. Aoleu. Hai locul 4, te rog. Du-te, mă, de aici. Cred că am locul 4. Am luat? Bine. Serios, îmi pare rău că fac așa, dar nu știu, nu mi s-a mai întâmplat așa ceva. Asta e ghinon pe videoclip. Serios. Deja filmăm de aproape 8 minute. Nu știu cât mai da, că poate filmăm vreo 12 minute, ajunge. Nu știu cât de mult să țin unele episoade de Brawl Stars. Știu că fac destul de multe pe canal. Aolo, Nita! Bă, dar efectiv vreau să mă mișc și se blochează. Deci unde la internet. Eu mișc, dar se blochează și mă enervează. Aia mă așteaptă, nu vede că eu am 8300 viață. Hai mă odată. Hai că fac timp. Cu ăla Nita, du-te mă de aici cu prostia ta de skin. Hai, hai, hai. Hai că fac timp. Bă, dar toată lumea iese din bușuri. Bă. Nu, aolo. Hai mă, să mor eu, bă. Stai mă, ce-i asta? Ce-i asta? Cred că urăsc tot mai tare jocul ăsta. Hai că ne jucăm și ne cu bol. Bă, dar încep să urăsc jocul ăsta. Să nu credeți că pe GT să fac porno, că place Brawler. Pur și simplu pe Brawler am dat upgrade și am văzut că mai aveam puțin și făceam porno. De-aia mă gândeam acum să iau punctul. Dar am luat cu 29 de gemuri, după ar fost 50 de puncte. De-aia am 407. Și de bani, să nu cheltuiesc pe upgrade-uri și alte nebunii. Dar nu știu de să mă duc, că nu place să mă duc. Hai că poate nu știu dacă îl omor pe Derry.
Da, nu mai trebuie să moară de el, că o murit deja, dar nu din cauza mea. Bă, dar nu știu ce să fac. Bul. Așa o ciudă, bă, că nu mai avea multă viață. Câtă viață are? Are 8000. Bun trecut. Hai, mă! Im, dar dacă vii spre mine îți dau una. Bă, eu nu mă apropiu. Eu nu că nu vreau să fiu fricos sau ceva, dar totuși nu vreau să mă apropiu. Nu știu ce se întâmplă, mi-e și frică să... Hai că mă duc. Fugi! Fugi că îți dau ultimata! Aolo. Hai că mă duc acum, șansa mea, e șansa mea să mă duc! Fițar! Hai! Nu! N-aveam șanse, mă, că Mortis lasă să sinucide. Aole. Bă, dar ăsta e un videoclip destul de intens. Hai că am făcut 10.590. Hai, mă, că încheiem aici videoclipul, nu vreau să filmez mai mult. Sper că v-a plăcut acest videoclip, dați un like, un subscribe. Și știu că postez mai bro, v-am mai explicat că nu poți să inserți nimic pe telefonul ăsta, dar poate reacții mai facem. Puteți să facem multe pe canalul ăsta, nu scrieți în comentarii idei. Sau poate reacții, o să mai facem reacții. Am fost șmecher, să dați un subscribe. Hai să facem cât mai repede 10 abonați, cam 7, bă, 8 am uitat, ne mai trebuie 2 abonați, da? Eu am fost șmecher. Pa!